beu negru. Pe atunci mama era doar o fetiță și părul ei era din șuvițe de diamant. Ea se opri din jocul ei, își netezi rochița și privi spre curcubeu. Era un curcubeu negru și de atâta negru scânteitor, pe când mușețelul se întunecase. Mama privi spre curcubeu. Era atât de jos că aproape îl putea atinge cu buzele, iar părul ei electrizat, transparent, se lipea de tuburile moi ca de orgă. Roșul curcubeului era negru și oranjul lui era negru și galbenul lui era negru și verdele lui era negru și albastrul lui era negru și indicoul lui era negru. Doar violetul lui rămânea violet. Violetul lui era un șuvoi care se pierdea în mare. Mama știu atunci că este pierdută. Avea să cunoască dragostea. Și brusc, umbra ei, pe asfaltul cald din floreasca, se împodobi cu vene și oase. Mama sui într-o corabie din pânză de păianjen și o porni în sus pe curcubeu. Umbra ei, cu vertebre și intestine, îi continuă joaca. 2. Era o corabie din pânză de păianjen. Călătorea pe marginea curcubeului negru ca pe marginea unei batiste cu chenari. Mama vedea în jur norii de staniol care îi reflectau chipul. Din când în când, bombardierele americane se încurcau în cuiburile de păianjen ale tambuchiului, ale bocaportului. Dar mama, la etravă, le apuca delicat între degete și le lansa apoi, descurcate și zbârnind, ca pe niște modele din balsa și celofan. Încă era curajoasă, deși în corpul de porțelan picurase stropul de sânge, deși părul ei săpat în diamant i se tociseră pârpurile, deși sub bluza de gumă arabică i se arcuiseră sânii, încă era curajoasă, încă era orbitoare. 3. Umbra mamei, printre vilele verzi, printre tecarii albaștri, arunca un ciop de sticlă în căsuțe reci de șotron. Venia murgul, ca un animal de carne transparentă, ca o floare cu petalele de gingii. Venirea apoi stelele și începură să pască vilele verzi, tecarii albaștri. Umbra mamei căpătă organe ciudate, trese, decorații, cravașe. Îi crescu păr pe piept și pe antebrațe, îi crescu păr pe palancele degetelor, îi crescu capacitatea craniană, dar asta nu avea să-l salveze. 4. O pisică deschise ochii și văzu o parcurie neagră, în care o femeie neagră îi turna un fir de lapte negru. Un batman intră într-un depou negru, un fluture se așeză pe un zid negru, doar curcubeul mai scânteia, aruncând plăcări negre. Venise vremea dragostei, sfârșitul lumii, venise apocalipsa, care e dragostea, venise piara, care lătra placără, venise aparatul, manometre, cadrane, cilindri, piele, bujii, globuri de sticlă, curele de transmisie și care pompa sub pielea stelelor amețeala. Venise pipăitul, cu mirosul în lesă, venise văzul cu auzul în colidie, venise ființa cu neantul încolăcit după gât, venise înghesuiala, fier lângă plastic, oțet lângă sticlă, enzime lângă ciment, clor lângă pânză și frunze în glande și oase în rouă și ochi în stilouri și pălci suprapuse și gheare și pioneze și nori și păpuși și oceane. Totul în tot, tot peste tot. Dinți în dinți și gură în gură și sex în sex și coaste în coaste și istorie și piulițe și figuri de stil și permanganat de potasiu și flori cu petale, sepale, stamine, pistil, toți iubind totul, toți fecundând totul, peste tot numai apte și apți, numai icre și lapți, încât cosmosul de lumine, văzut de departe,
e doar piara care se împreunează cu sine, piara din Apocalipsă, eclipsă de spirit, eclipsa. 5. Dar mama era deasupra, era încă de neatins. Ea naviga pe arcul curcubeului deasupra lumii negre și oasele iliace îi crescuseră cât niște aripi călbui, ca de fluturi. Mama își luă zborul, vâslind din oasele iliace, peste acoperișuri și paratrăznete, până ajunse în lună. 6. Luna era un mare balon de săpun, ce reflecta în curbură lumea de jos. Ea atrăgea copacii și scotea petalele din boboci. Ea forma în profunzimea pământului florile de mină. Ea pieptena cristalele de coarț, deșuruba femeile bătrâne ca pe păpușile chinezești și scotea din ele adolescente, deșuruba adolescentele și scotea fetițe, deșuruba fetițele și scotea un octat. Luna cea galbenă plutea deasupra curcubeului negru, iar mama pătrunse în ea, se ghemuia acolo, lipindu-și aripile una de alta. 7. Umbra mamei se spătea în plină dragoste, cu uniforma ferbeniță, cu buletinul pâșii, își croia drum prin dor, prin langoare, prin luxură, prin pasiune, prin emoție, prin lascivitate, căci dragoste urlau caloriferele, dragoste draperiile, dragoste magazinele de piese auto, dragoste șobolanii. Umbra mamei, printre răcitoarele negre, cu gheață neagră, făcea pași negri, zgâriat de uneltele negre ale dragostei. 8. Luna cea galbenă plutea deasupra curcubeului negru. Aripile mamei începură să se destrame, fața ei se lății, ochii se spălăciră, până substanța corpului ei se omogeniză cu a lunii. Doar scheletul subțire se mai văzu prin transparență o vreme. 9. Tata văzut odată răsărind luna. Deasupra Bucureștiului, deasupra atelierilor ITB, răsărise luna, mai mare decât pământul, și toate obiectele negre și roiră umbre colorate. Și umbra mamei, tata, și roi o umbră colorată, cu trupul subțire și craniu enorm. Dragostea neagră nu era dragoste. Sculele negre nu erau scule. Pusese fiara, coșmarul negru, apocalipsa, trezia, pusese realul, stihia. Ciudat visam visat gândit tata, în care se făcea că lumea există. 10. Craniul tatălui deveni uriaș, gândirea sa deveni infinită, voința sa deveni fără frână, puterea sa deveni fără margini. Privi orașul și orașul se dărâmă. Spuse o vorbă și galaxia se spărâmă. Întinse aripi și se înălță, vâslind înspre stele, străpungând cu imaginația miliarde de lumi paralele, simțind pe spinare curentul rece al sorilor, dărâmând cu aripi de liliac orice scară a valorilor, prin probabil, prin veșnic, prin niciodată, înnota cu fața nealterată, pe când respira trecuturi și viitoruri de mucava. Între degetele perlate purta o floare cu patru petale unificate și purta un ochi albastru în loc de craniu, de care i-a târna corpul subțire și straniu. 11. Tata ajunse în fața lunii. Scheletul mamei se topise în substanța ei. Luna emise o limbă de placără și ceea ce era nici tu, nici eu, nici el, persoana a patra, de neconceput, se târâ înspre globul de foc. Și dragostea a avut loc. 12. Și dragostea a avut loc. Și globul intră în vibrație. Și în jurul lui se adunară, de unde, de când, crochiuri și goașe, proiecții ortogonale, machete, simulări pe calculator, scheme de mașini, materiale didactice, formule algebrice. Și în acest nor ireal, sfera se sfărâmă,
în 2, în 4, în 8, în 16, în 32, în 64, până deveni un arici de mare, apoi un viermișor, un pește primitiv, o proască, o pasăre, un opossum, un cimpanzeu, un copil, un val, un astru, o floare, un nor, o cascadă, un clește, un viscol, o poezie, un sabot, un tramvai, o lume, o muscă, o structură economică, un preot, un icosar, amintirea unei nopți de dragoste, proiectul prasinului de a mai înfrunzi odată, zâmbetul inconfundabil al Cristinei, toate perestrele tuturor blocurilor din toate orașele lumii, toate bacteriile existente în corpul oceanului, o vulpe care udă zăpada de sânge, rozându-și piciorul prins în capcană, dragostea, ura, agonia, fatalitatea, toate manuscrisele și tipăriturile, rasele de oameni care vor exista peste 10 miliarde de ani, camera în care scriu acest poem și fiecare literă din el, posibilitatea de a nu fi scris niciodată nimic, de a nu fi Mircea Cărtărescu și de a nu fi exista niciodată și de a nu fi exista nimic niciodată. Căci dragostea este totul, iar totul este făcut mai ales din nimic. Mulțumesc mult!